Ну, моя ласе мої тата, де мої деція, о, не мой войсуя, ні мої нап'ята, скрип маленько не найвищенять, і ні мої тата мої. Văzăctora este cu fratele nostru de Andon Poci, Elia Bașo și Milașe și mă va la casa lui, ca este dimninga vseară ca și vine cu filmul, tora him gizmăciunul de cât chimează? Azi și 12. 12 și ne apropiat cu multă harau și este scriitor, este poet, are inimă mare, te rămâname să scăpăm nu chiar și
facem tot ce putem de adun. Așa este, mâine? Așa este. Așa. Și mine am faptă și un poezie te este geai. Așa. Vreau să este fișura mea nau, E. să crește tu este hore. Așa. Ca ți-eli fidali și ca ți-eli fetele și ca ți-eli cilimaniți, crezi de dade. Bravo. Și să investi de andanic, de când catul pola limumi, de că-ți fac. E, așa. Vreau să este fișura mea, să arat tu stoc. Tu stoc. Știa, este faptul că ca poezie, minusul zec. Ia cântă chiar. Zec. Așa. Haideți voi, ficiori armeni, de aproape să ne cunoștem. Tărcut ora ți-l chiro, ți de anadea ne mutram trochi. Vine ora ta scântem, slom un cor de adânci juchem. Olis li mutrim de anadea și mai ia clopotul să avzem. Zveniți voi ta să ascultați, cântiți vechi de străpăpeni. Ți te cate chiro ți trăcură, mari gionia îi fură. Tora zveniți că vicaf mini, a ne înțese Dumnezeu. Vroți voi ta zviveți stoc și dapoi a mini asmor. Bravo. Aici sunt fișura mea, tu te rămânească ție de nu poți. Bravo, se bânează. Papeia noci, cânta chiar ți veci, ți vin la mavzete de papeia. Și zița, când eram de adun tutureștea noastră, mulți ne priminteam de vreră ți avea. Nu avea ziua, n-am să ta să ne adunam, până ne-a zinop stiteam de cânta. Tura nu știi câți ca pruta noi nu știi. Câți că e în mine ca xeri mi mutriți? Bine-s fapta, am senze de avust, cărscui cu voi și tu la care ne alăxiți? Bine că vivet, vroi te-ați vedun, voi na stânga și na dreapta, care ne alăxiți? Mine e cu dor că e de curbete, e n-am să de voi te-ați grez rămânești. Azi ne adunăm nu seară de adun te-ați buream, nu frinzeți în cosle mă ca brubas la găsim. Azi li beghem pa de zborle zăgăpsim, slupărțeam toți stepsul și sluxifăsim. Frați, să ne deșertăm, sculăm casa noastră. Nu și-mi viața soii capul slupuneam. Ne crește fumeia, casă mare nu ar. Azi beghem femeile într-o oră să mutem. Așa una lantă, troiul să ne mutrim. Casa să o dărăm cu sufletul pistrit. Bravo, mine. Haide, ți mușiteați. Grecia, Du hini tora Grecia. este inspirațiunea ta, o te mușitezi de cântiți. Du hini, du cum din tu minte așa. tu soi și nu că de bașe, mai rămâneam atâtea ori tu zuntic efitat mult cu natura, cu munție, cu tot tipul, Da, da. de multe, că mă vezi azi, tu te creat stat în Balcanul, tu ți-ai scritorie, mă meriți fute cu senzi, cu vini, Cu har de la... și noi avem tu natura este, că este zuntie, natura, poezia. Frațile te cântă. Frații mei cântă. Frații Bașu, tu cântă, cântați, bășa. Noi, Arbinișeasca, învățăm, o cântăm când ne la școlie, când eram de 6-7 ani. Că erhim toți armeni, ca cum vestini. Și azi, tu răseară, să adună toți să zină să vadă acest film. O să zină să vadă filmul, cum să zină. Câte suflete aveți tu hoara? Auzi tu hoara, poate sibe ver aproape, unei nie, țin sute, cu dau nie de suflete. Așa. Ma sunt multe emigrațiuni. Sunt dau sute de case, ma are multe emigrațiuni. Bravo, zbunează toți frații și tu hoara și cu voi. Susțineți rămâna mea pira preasă. Cât sabe soară bană, cât zbunează rămâna mea. Bravo, asta-i vedeți, bravo. Zenia mea, cum să cheamă hoara ta? Hora mea se cheamă Andon Poci. Câți ani ai tine? 9 ani. Ești la școală? Nec. Sturiți-vă. Am învățat, mă l-am greșat. L-ai greșată? E. Nu știți-vă tăvite? Nu.
Cum te-ai jos, tine? Cum te-ai jos? Te-ai jos cu picioarele? É, com o topo, E, com bicicleta. care sunt soțile tăi, mă bun? E a Alice, Care? Dă numai. Mário, E? Costa. Costa? Ah, No moja lase moji tada, ke moji deci da, o nemoj broj sluja, di moji napjada, sretno lejko lepaj veskenja, ili moj dada moj noje. Moja lase moja